Pentru a evita blocarea drumului, reprezentanții secției de drumuri naționale Gorj au intervenit în zonele care puteau să creeze probleme. În momentul de față, sigur, minge la râncă. Muntele oferă multe surprize, plăcute de cele mai multe ori. Dar în momentul în care, înainte de Paștul, câteva zile minge, nu cred că este prea bine. Dar, cu toate acestea, noi suntem pe drum și intervenim. Avem pregătite echipajele. Dacă este nevoie, vom acționa cu material antiderapant pe toată porțiunea. Acum s-a acționat doar în zona Crucii, acolo, pe platou. Zăpada este tocată. În aceste condiții, nici nu se pune problema ca șoferii să se aventureze pe Transalpina. Abia după sărbătorile pascale, în funcție de vreme, se va putea circula pe cea mai înaltă șosea din România. Am discutat și cu poliția, și la Gorj, și la Vâlcea, cei care încearcă să aventureze rămân acolo. Sigur vor rămâne zăpeziți. Sigur! Așa că mai bine îi sfătuim pe cei care sunt mai temerari, așa, să renunțe de data asta, să urce pe trapeze. Bine, oricum sunt puși, sunt parapeți, montați, e zăpadă, însă după pași. Așteptăm să încălzească bine și atunci, în funcție de măsurile care se vor lua, vă vom comunica. Meteorologii susțin că vremea va continua să fie schimbătoare în următoarea perioadă. Temperaturile înregistrate de termometre vor fi destul de scăzute față de normalul acestei perioade.